Mă furau până și la clor, care era 3 lei. Își făceau mâncare, își duceau acasă. Adică la restaurant vă furau? Vai de mine! Orice, dacă și detergentul, dacă și clorul de 3 lei se lua. Și am întrebat pe unul care avea restaurant, fast food, și zic, bă, dar tu ce faci? Păi zice, totul e sub cheie. Și le dai, zice, știi cam cât cheltuie, cât detergent au nevoie și le pui cu gramajul. Când m-am dus acolo, eu am fost numai un zâmbet. Tot eram aranjată, când coboram jos aveam impresia că luasem o lecție. Odată a venit un tip la masă cu 6 persoane și a zis către mine, ai dormit prost azi noapte? Și eu zic, nu. Zice, tu ai impresia că eu am venit aici la masă ca să cheltui bani, să mă simt bine cu prietenii mei, ca să-ți văd mutra ta acră? O să mine dispart din fața mea. M-am zis, patronul mă dă afară, s-a terminat cu mine. M-am dus în WC, am început să plâng, s-a dus make-up de pe mine, eram aranjată, blondă, aranjată. Vai de mine, zic că ăsta mă dă afară. Îi spun la celelalte ospătari, una dintre ele, ia masa, că e o masă bună, ia tu, că deja suntem. Și la care se duce fata la ei și zice, a, nu, te poți ospătara, eu vreau înainte. Tânărul ăsta care era aici era atâta de crunt bătut că știa că n-are multe și acum îi spunea preotului de lângă el, domnul preot, te rog eu frumos, nu pot să mor, aș vrea să vii să te rogi pentru mine. Și preotul ăsta bătut de el, distrus de el, o chemat pe unul care era în celulă, 2, că erau 5 în celulă, l-a luat pe sub braț, l-a dus, l-a pus pe patul lui, o zis, tu ai fost tânăr și n-ai știut, dar Dumnezeu ți-a dat șansa să-L cunoști. Și o zis, tânăr, vreau să fiu ca tine. Și preotul spune să fii ca și Hristos. L-a îmbrățișat, l-a sărutat de 3 ori și în noaptea aia amândoi au murit și au plecat acasă. Pentru că astăzi avem un podcast cu gust, nu-i așa? Salutare și bine v-am regăsit la un nou podcast aici la Podcast România. Așa cum spuneam, astăzi avem un podcast cu gust pentru că alături de noi este Șef Marcela. Șef Marcela, bine ați revenit la podcast aici la Podcast România. Vă mulțumesc pentru invitație. Cum este viața, mai ales acum la început de vară, pentru că, iată, este o vară incendiară. Cum este vara asta? Mi s-a părut că vara asta seamănă foarte mult cu vara copilăriei noastre, din punctul meu de vedere, cel puțin iulie, până acum. Da, pentru că avem temperaturi care sunt, ai văzut, 30 de grade. S-au făcut castraveții la toată lumea, la țară, ceea ce este un lucru extraordinar, pentru că dacă veneau căldurile foarte mari în martie, aprilie, deja era terminată producția. Ceea ce este, mi se pare că nopțile sunt destul de răcoroase, cu excepția 3-4 zile. Ceea ce mi se pare normal, luna lui Cuptor întotdeauna a fost, de aia se numea. Dar probabil că nu ne mai obișnuit din cauza aerului condiționat, a vieții bune pe care avem. Noi am dorit să trăim pe la 24-25 de grade, ceea ce nu se poate. În a doilea rând, mă aduc aminte cu mare plăcere, nu eram atât de încântată când mama mea spunea, mâine mergem la seceră. Da, eu am secerat cu tata meu, cu cumnatul meu, eu am polonit. Asta se numea că luam cu secera, așa un snop mai mic, îl puneam până completam unul cât trebuia. Maică mea spunea mai pune că snopul nu-i destul. Și atunci venea maică mea sau unul care era cumnatul meu și lega. Legăturile le făcea mama mea la ora 4 dimineața. Era mai răcoare atunci. Ca să fie grâu și că se rupea cu buruieni, ca să țină și să fie moale, că era umed, era de la roa de noapte și nu se puteau face numai 4 dimineața când până nu ieșea soarele ca să fie uscat. Mă aduc aminte că mama mea pleca la ora 4 și făcea legăturile. Iar noi mergeam când deja era soarele sus, pentru ca grâul să nu aibă apă, să nu fie umed, pentru că după ce îl puneam și îl poloneam, eu veneam cu surorile mele, puneam la grămadă și cineva venea, le răsucea legătura
gura aia și le arunca jos și atunci toate le făceam ca o căpiță, să zice, așa, ca un triunghi în sus și de acolo le încărca pe mașină, pe căruță și le duceam la batoză și am lucrat și la batoză pe 40 de grade, așa că mie să nu spună cineva că atât e de greu astăzi de nu mai poate să stea într-o bucătărie, curge apa pe mine în bucătărie, adevărat, dar nici nu mă deranjează. Da, știți ce remarc eu? Că la momentul respectiv, la toate lucrurile astea de la câmp, li se spuneau lucrări de câmp. Astăzi li se spune team building, adică ne ducem să legăm legături între oameni, să facem... Da. Și cu toate astea oamenii sunt foarte dezbinați. Așa este. Deci nu prea... Păi nu se mai leagă pentru că noi mergem doar atunci când vrem ca să legăm legături, dar legăturile se fac să construiesc, să țin, te sun la telefon și îmi spui ești ok, sun pe nevastă ta și îi spun cum ești, ce face David, ce face copilul la tău mare, cum a fost, cum să simt. Asta înseamnă să ții legături. Legăturile se țin de la una la alta. Când legătura s-a rupt, tu nu ai cum, o preiei, dar trebuie cu sută și ca să o coși îți trebuie timp, ca să răsucești fiecare, ca să o pui la loc. Dar dacă nu o pui la loc și nu o cârpești, că e cârpită, nu-i mai legată, e o cârpeală acolo și atunci un pic și dacă nu o ții ca să se refacă, să meargă înainte, să o țești bine, să o ții bine, se destramă în timp. Noi vrem să ținem, uite, de exemplu, sunt prietenii sau sunt legături pe care chiar ai dori să le ții și nu se leagă. Nu le poți. Eu am, uite, mi se întâmplă de foarte multe ori treaba asta. Multă lume, ia, doamna Marcela, vreau să ne întâlnim, lucrătoare. Și e foarte interesant, mă sună nevastă ta și zice ceva și zici că chiar și scriam într-o zi pe WhatsApp și zic, băi, nu ne vedem, nu bem cafea în fiecare zi și totuși avem impresia că de când e lumea ne-am cunoscut, ne simțim bine, orice vorbă pe care o spunem este fantastică și zici că suntem într-o legătură pe care cred eu că de multe ori în viața mea mi s-a întâmplat, sunt oameni care te sudezi cu ei, dar sunt foarte puțini. Sunt foarte puțini, chiar foarte puțini, în care poți să ai o relație și poți să spui, da, mă duc, mă chemi acolo, da, mă duc, da, îmi fac timp. Că de fapt nu că nu, îmi fac timp pentru tine să mă duc, să stau de vorbă cu tine, sau uite, vin. Iară trebuie să aduc aminte de nevastă ta, că mi este tare dragă. Care e în spate cu noi. Draga mea, așa de mult m-au impresionat cireșele, atât au insistat cu ele și eu la un moment dat mai am zis, lasă că aveți voi la cine să le dați. Nu ți-o dus Vasile, dar mă duc eu, dar mă duc, dar unde să ți le las? Asta înseamnă când vrei, dorești ca să dăruiești cuiva, unui om drag sau unui om care tu simți că viața pe undeva te-a făcut să te întâlnești într-o situație sau alta și pe care o rămas în sufletul tău omul ăla de drag pentru care un caracter extraordinar, poate de foarte multe ori caracterele noastre, dacă se aseamănă, se leagă foarte bine. Dacă n-ai cu cineva care doar la suprafață, știi, și vine și spune, vreau să fii prieten, dar pentru ce să vei? Eu imediat își întreb. Astăzi multe dintre prietenii, și apropo de legăturile care se făceau la grâu și legăturile care se fac între oameni, că toate sunt date de la Dumnezeu, foarte multe dintre așa zisele prietenii îs doar pe cașcaval și pe interes. Da, așa este. Și nu se leagă. Eu zic la mine, nici nu pot, sincer să spun, nici nu mă silesc, nu mă străduiesc să intru în grație la cineva ca să zic că, vai, eu vreau... În viața mea nu m-am dorit prietenii ca să am un avantaj după cineva. Eu toată viața mea am muncit și știu că munca este sfântă. Așa am fost și crescută și de-aia zic și polonitul la grâu și la tot. Mergeam cu familia, mai veneau 2-3, ca să făceau și clacă, să spunea, știi? Veneau oamenii să te ajute. Aveam unul basionut și zicea, unde mergeți când că vin și eu să fac? El se gândea așa, avea 83 de ani. Și dacă duce ulciorul cu apă și e suficient la noi când suntem obosiți. Mari oameni, mari. Noi nu știu dacă mai avem pe cineva astăzi ca să zică, măi, dacă ai nevoie să-ți duc apă când tu ești obosit, eu sunt acolo, sunt bătrân, dar pot să-ți duc apa
cu ulciorul, puneam apele în ulcior stătea rece, îl puneam la umbră și ce-mi plăcea cel mai mult, când ne duceam la grâu sau mergeam cu părinții, eu eram singură care mergeam cu tata meu la animale, îmi plăcea să mă duc pentru că mama mea punea cea mai bună mâncare. Acasă mai mâncam, poate. Nu poate. Mâncam cartofi, mâncam castraveți, cum e pe vremea asta, castraveți fripți, că n-aveam altceva. Dar când merea acolo, maică mea știa că trebuie să scoată din pleier niște cârnați, o bucată de carne, pentru că merg și stau toată ziua la animale sau mergeam la grâu sau la sapă. Mâncam cel mai bine. Ferbea maică mea ouă, punea masa, slănină. Altădată taică mea zicea, hai să facem niște slănină în băț ca să mâncăm. Și așa am copilărit. Dar muncă a fost la greu. Muncă pentru mine, pentru părinții mei, pentru familia mea toată a fost la greu. Maică mea ne-a sculat de dimineață, ne-am dus la sapă, ne-am dus în grădină, am plivit, am cules castraveți, am făcut cu tare. La noi nu a fost niciodată timp ca să zici, drag, acum eu mă duc. Mai mergeam câteodată seara la sorme să joc și eu o coroană. Aia ce era? Era săreai într-un picior, ajungeai la 2, te întorceai invers, aruncai o piatră și te aplecai sau dădeai cu piciorul să iei piatra. Dacă piatra nu mergea în cubul unde vroiai, pierdeai dacă ieșea afară, că n-aveai așa dexteritate. Iar dacă te aplecai după aia și te dezechilibrai, iarăși pierdeai. Și asta era cea mai bună distracția noastră. Casă, și atunci mai aveam un băț care dădeam cu el ca hoina, cum ar veni, și ne jucam. Astea așa adică ați jucat țurcă? Da. Țurcă? Cu un băț. Doamne, ce frumos era! Ăla fugea până acolo, dacă nu-l prindea, se întorcea înapoi și alergam așa toată ziua. Dar puțin, vreau să spun, pentru că maică mea în continuu ne dădea de lucru. Pentru că ea spunea așa, că tata ei, când eu a fost copil, o pus-o la lucru și după aia a zis, Manuță, vezi tu câmpul ăsta aici afară. No, când termin de cules toate penele de la gâște, ce la 102, că pe vremea aia stăneau gâște, atunci ai terminat cu lucru. Asta niciodată nu se termină. Lucrul nu se termină niciodată. Și maică mea veșnic ne spunea treaba asta. În schimb, taică mea era puțin mai indulgent cu noi și după aia a venit biserica și după aia a venit orchestra, după aia a venit corul. Ne-am fost implicate foarte mult în biserică. Dar aveați timp? Pentru că astăzi toată lumea se plânge că nu mai are timp de absolut nimic. Nimeni nu mai face nimic și nu are timp de absolut nimic. Eu mă duc la biserică la Speranța și ei nu mai au nici cor. Pentru că nu mai merge lumea, că e obosită, că e ocupată, că nu are timp. Gândiți-vă că pe vremea aia doar nu era mașină. Nu mergeai până în capătul satului într-un picior, săream când auzeam că trebuie să mergem la cor. Ne simțeam foarte bine, nu știu ce era. Acum totuși au intervenit foarte mult telefonul, tot ce aparține de inteligență artificială, de tot, oamenii încep să vorbească cu nimeni. Măi, să vorbești cu nimeni. Dar știți ce e mai trist? Că și bisericile au ajuns să copieze, predici au ajuns să copieze discursuri de la inteligența artificială. Eu am văzut. Asta e foarte grav. Ca să-ți dai seama că nu vorbește Dumnezeu. Adică noi ajungem să vorbim cu nimeni. Și tu vrei să spui că pe mine mă zidește sau mă face să mă simt bine într-o biserică unde tu știu că ai copiat, să vede. După cum îi pusă, că imediat îți dai seama, inteligența artificială, ea ai milioane de informații pe care tu nu le poți avea, cât ar trebui să studieze un pastor ca să fie. Și am auzit predici dimineața aici, la biserica asta, așa s-a întâmplat să mă duc și după masă m-am dus la alta. Aceeași copiată! Și era clar că era copiată. Deci asta mi se pare absolut incredibil, să te duci la biserică și ți se citească... Da, sunt. Și acum sunt melodii făcute, vai... Atâtea melodii sunt... Și făcute toate cu inteligență? Tot, și scrie. Și simțiți așa? Eu nu le ascult. Eu unde nu-i om, eu n-ascult. Pentru că nici nu vreau să mă iesc. Mai aud pe cineva că îmi pune și zice, ți-am trimis o melodie. Zic, dar de ce m-ai trimis-o, dragă? Că nu era scrisă de om, nici de Dumnezeu. Că totuși noi vezi când discutăm, când vorbim, când facem bine, noi suntem inspirați de Dumnezeu, din sufletul nostru vine, că noi avem un suflet. Ăla n-are nimica. Da, el pune cuvintele extraordinare și sunt oameni care zic, vai, ce melodie, dar nici om dacă ar fi îmi scrie cineva, n-ar putea scrie așa de bine. E adevărat. Aici, da, eu îți dau dreptate, i-am scris, dar prefer 2 cuvinte scrise
chiar de un amărât de om, dar cu suflet mare deschis, pasionuț care ducea ulciorul cu apă, era mai important decât oricare care era acolo. Eu așa-l vedeam. Nu v-ați plictisit de bucătărie, șef Marcela? Niciodată. Pentru că eu de câte ori vorbesc cu dumneavoastră, vă gândiți numai la gătit și ori gătiți, ori pregătiți ceva pentru gătit. Nimic. Cum să mă plictisesc? Acum am venit în cap, cineva mă întreabă, zice că încerc să fac niște pizza și eu acum, înainte de a pleca de acasă, m-am dus repede în curte că am tarhon și zic, cu fasole uscat, cu fasole roșie, cu bacon crispy, cu tarhun deasupra, e o pizza nouă în Arad care nu o face nimeni. Imediat m-au venit 5 pizza așa pe masă. După aia am zis, mi-a zis un bucătar de-a meu, un prieten de-a meu, că în Germania face pizza, pune sosul de roșii, peste ea pune jumări de porc crispy și după aia ceapă verde. Așa ceva încă nici n-am auzit. Am făcut și grozavă. Acum am zis așa, mă duc la omul ăsta gratis, că vreau să-l ajut. Orice succes mi se pare că... Își deschide acum restaurant și merge să-i pregătiți... Da, mă duc până la el, să-i dau 5 pizze așa frumos făcute și una m-am gândit că cu piersiți sau cu pere și cu mere. Aoleu. Deasupra și după aia trebuie neapărat la astea lucrate, trebuie să pui costiță, bacon crocant. Fără ele nu merg una cu alta. Deci nu vă plictisiți, pentru că noi discutăm zilele trecute și erați în epicentru șefului Marcela, este Secașul, da? Este casa de la Secaș, acolo... Vai cât acolo când mă duc. E o frumusețe, e o nebunie. Deci sora mea pentru șefaș, dar pentru mine, care e problema? Pentru că pe săraci, zice, Dumnezeu, veți avea pururi între voi. Și atunci când termin, zice, dar noi făcut un 60 de sarmale. Făcut 60 de sarmale, da. Știi tu, la ăsta trebuie atâta, la ăsta trebuie atâta. Și cât ți-o rămas? 10, eu nu duc niciuna, zic. Partea mea de ouă. Pentru că îmi place și la vecini, vin vecini, știi, am o vecină, Mărioara, și la colț acolo, și zic, Mărie, și că vine la poartă. Și am mai rămas în aceleași relații la țară cum am fost când am trăit, când am fost copil, pentru că toți vecinii mei nu s-au mutat. Noi în copilărie cu aceiași oamenii au rămas acolo și în dreapta și în stânga și sus și tot. Și strigă ea, Marcela, vezi că ți-am adus ouă proaspete la gard. No, hai mărie, și când coașa, că terminai acum, zic, sarmalele vină să-ți dau și ți-i da, lasă că eu făcui supă. Supa e pentru duminică, sarmalele se mâncă sâmbătă seara. Aoleu. Așa a fost toată viața noastră. Mama mea în fiecare sâmbătă seară a făcut sarmale. În fiecare sâmbătă noi facem sarmale, dacă vine să vă crede. Dacă îți vine să crede. Acum facem ardei umpluți. Numai că acum am făcut ardei umpluți, chiar am zis la sora mea, să știi că am făcut niște ardei așa de grozav și a zis, care mare ție ta. Și zic, la Dana. Și că Luci gătește foarte bine și ea, dar zic, am ras morcov, că am avut morcov de la țară dulci din ea, zic, și am ras morcov în ei, am pus și câteva ciuperci și numai o mână de carne, zic, și am făcut cu sos scurt. Dar ce se întâmplă? Când eram în Chicago și lucram la restaurantul românesc Lille Bucarest, pe ardei umpluți care îi făceam așa mari, verzi, americani, și pe vânăta umplută puneam, se numea, și noi avem aici, dar nu se numește master cheese-ul, îl punea o bucată mare de brânză, o lăsa să încălzească și aia coborea toată pe ea și o îmbrăca ardeiul în brânză și așa se mânca deasupra. Aoleu, deja... Și acum eu am făcut așa și am zis la sora mea, avem pe cineva la noi să vină miercuri și zic, lasă-i pun la cuptor să-i reîncălzesc, i-am făcut ieri. Și zic, punem brânză să se topească deasupra și-i servim așa deasupra, zic, o să fie minunat. Da, o delicatesă. Dar apropo, vidor de America, vidor de SUA. Nu. Acum 2 săptămâni, de zi, nu știu dacă i-am spus la soția ta sau îi spuneam, nu știu la cine îi spuneam, dar vezi, mie mi-a trebuit ca mult să mă obișnuiesc în România, dar și că, ăsta e genul meu de om probabil, dar și când așa sunt și în relațiile cu oamenii, eu mă duc mult cu omul și împing mult și rezist mult și încerc să-l înțeleg din toate punctele de vedere, dar și când prietenia s-a terminat, nu pot să mai învig, adică nici n-are rost, eu am ajuns la concluzia, dar cu America, când m-am obișnuit aici, acum 2 săptămâni sau 3 săptămâni stăteam de vorbă cu Dumnezeu și spuneam, Doamne, îți mulțumesc așa de mult că m-ai mutat aici în țara asta.
N-am mulțumit lui Dumnezeu. 14 ani i-am spus lui Dumnezeu lucrul ăsta. I-am zis, n-ai greșit cu mine deloc că m-ai mutat aici. Și nu numai asta, am început să iubesc România, ceea ce eu n-am avut sentimente pentru România. N-am avut, trebuie să recunosc. Când auzeam că cântă câte o muzică din asta patriotă, de când eram noi copii și așa, mie nu-mi spunea nimic, a plecat la 19 ani, ce îmi trebuia mie să vorbești tu mie. M-am dus în cele mai bune zile ale mele și a Americii, în Statele Unite, nu? Și m-am obișnuit în Chicago, era fain, în 82 am plecat. Sau 83. Aici era o sărăcie lucie perioada aia. Era ceva ce nu puteai să-ți închipui. Dar interesant, eu lucram la fermă la Fântânele și eu nu vedeam sărăcia. Eu nu vedeam, pentru că tatăl meu stătea, cu mama mea era la țară, noi creșteam porci, aveam animale, aveam asta, noi n-am dus lipsă de nimic, absolut de nimic. Tata meu niciodată, el a fost șef la pădure, unde se tăiau și tot. Mama mea a fost casnică, dar atâta de bine și-au dremuit toată viața lor. Nu au fost oameni care și-au închipuit luna de pe cer, doar au fost realiști. Pentru ei au fost vecinii, oamenii, biserica și atunci noi nu aveam timp, nici n-am fost în orașe ca să zici că te pierzi. Noi am fost într-un sătuleț mic, Secașul, aveam, pe vremea aceea, cred că nu știu dacă erau 100 de case. Nici acum nu sunt mai mult de 170 sau 150. Așa am rămas. Dar noi am fost bucuroși în bucuria noastră. Adică, dacă pierzi bucuria asta, a ta în care tu te simți bine, ai pierdut totul. De nici nu vreau să mă gândesc. Nu vreau să sper niciodată la mai mult, nu-mi doresc mai mult. Îmi mulțumesc lui Dumnezeu pentru mașină de fiecare dată. Seara mulțumesc că am parcare, mare lucru. Mulțumesc Domnului pentru parcare. Și mă surprinde Dumnezeu așa de frumos de fiecare dată când parchez. Zic, Doamne, mai ținut locul chiar în față. Acum îți mulțumesc, dar poate nu-l meritau întotdeauna. Păi, acum, mai nou, asta e modernismul. Toată lumea are mașină și dacă nu este făcut o sistematizare bună, să prinzi o parcare chiar e o treabă. Da, așa este. Seara. Din păcate. Da. Din păcate așa se întâmplă, dar nu mă dezamăgește nici dacă parchez mai departe și nu mă deranjează nici dacă trebuie să mă duc 10 metri pe jos și mă duc până la capătul străzii. Doamne, e bine și aici, că e bine. Da, perfect. Eu spuneam de Statele Unite, dacă nu vi dor, pentru că acolo ați stat tot la bucătărie și ați făcut tot mâncare românească și eu sunt convins că reflexul ăsta de a găti pentru alții nu îl pierdeți niciodată. Nu. Asta, aseară, mă duc până la soră mea. Zice, am atâția pepeni aici, zice, eu cumpărat cumnată, tu nu vrei să duci și tu unul acasă? Mă uit la el, zic, îl duc. Și unul din ăla și unul din ăla, îl duc. Ajung acasă, intru în casă, îl desfac, un pepene extraordinar de bun. Mă zic, ce bine că o meritat să-l iau. Îl tai și mă gândesc că îl pun tăiat în frigider. Și în timp ce tăiam, m-am gândit, nu știu dacă vecina mea are, am bătut la ușă și am dat, nu știu dacă vecina de sus are un copil, el am tăiat tot felii și el am dat. Am un băiat care ne ajută acolo câteodată și stă într-un apartament și am zis, ăsta nu s-a dus să-și cumpere pepene. Și din tot pepenele am rămas cu 2 bucăți cât am băgat în gură. Atât, restul? Restul tot l-am dat. Atâta de bine m-am simțit, m-am pus în pat și am zis, Doamne, atâta de frumos ești. Îi spuneam Domnului, în toată splendoarea ta și frumusețea ta, tu ai pus în om așa suflet, dacă noi ascultăm de gândurile care ne vin din partea lui Dumnezeu, atât de bine ne simțim. Atâta de fericită m-am pus în pat, nu mai era niciun strop. Am dus, că dimineața venea gunoiul, m-am dus, le-am împachetat toate, le-am pus în gunoi, am terminat și a 2 bucățică care m-au rămas, m-am pus în pat și m-am culcat. Și în felul ăsta v-ați asigurat pe de o parte că nu rămâne la frigider pentru a doua zi, că am înțeles că doare gâtul dacă îl mănânci rece. Nu a rămas nimic, totul atâta s-au bucurat și faia cu dreapta și stânga și ăla și tot.
Da, apropo de chestiunea cu gătitul, se gătește astăzi, e destul de scump. Am văzut că prin America foarte mulți nu mai gătesc acasă, merg numai la restaurante, la din astea. Da, aici la noi e foarte scumpă piața să gătești. E scumpă piața să gătești, dar să știți că și acolo costă restaurantele care sunt. Adică dacă mergi la fast food-uri, la ăsta sunt încă prețurile foarte bune, dar dacă te duci așa, un Longhorn, un Steakhouse, un cutare, lași un $300 și acolo. 300 de Da, dolari. steak-ul s-a scumpit și acolo. Carnea de vită s-a scumpit exagerat de mult și pe Canada. Nepoata mea stă în Canada. Zice, s-a făcut $23 pound-ul. Pe $23, $50 canadieni, un kilogram, e mult. Da. Pentru Aproape la fel de scump ca în România. Nu chiar așa, că în România e mai scumpă. E mai scumpă, dar totuși s-a scumpit și acolo foarte mult mâncarea. Pentru că s-a scumpit benzina și automat îți cresc toate prețurile. Dar ceea ce am observat eu la noi, ce este bine aici în România, că totuși românii care au o generație probabil în fața noastră, ea nu sunt mai interesați. Dar restul să știți că se gătește. Se gătește ciorbă, se gătește mâncare, se gătește pentru că și foarte bine. Pentru că niciodată un fast food, și am avut restaurant, n-am să pot să-ți dau ție calitatea care tu o cumperi pentru tine. Eu n-am cum să mă duc să-ți cumpăr puiul cu 37 de lei kilogramul. Hai să fim sinceri. Eu ți-l cumpăr ăla cel mai jos. Că-l condimentez, că ți-l pun, că ți-l dau crispy, că nu ți-l dau, ți-l cu tare. Profitul meu e acolo. Dar ce se întâmplă cu restaurantele din România? Nu sunt sătul de profituri. Ei vor la mâncare 600% ca la băutură. Păi dacă socotești 5 aripi de pui, care tu ai dat pe ele 3 lei, și acum mai nu am înțeles restaurantele, că mergeam la cineva și zic, bă, dar aripile astea de pui, că mi le-au dat, zic, bucătarul tău nu știe nici sosul să-l fac. Au făcut un sos din zahăr, că clar că mierea de albină niciodată nu se caramelizează, așa. Îmi rămăsese zahărul de pe aripi pe dinți, nu mai puteam să-l mai dau jos, adică să întărise. Păi da, că era fier prea tare. Păi dacă nu a pus în el, de exemplu, cum îi zice, lămâie sau sare de lămâie, că nu folosește nimeni lămâia, că e scumpă, dar sare de lămâie este, nu? Ca să nu-l caramelizeze. Și dacă nu știi să-l faci la timp și dacă nu pui în el ce trebuie, normal că la stând când l-ai pus pe ele, și eu credeam că omul cumpără, are friptioză, dă drumul la aripile de pui făcute, lăsate în baiți și puse înăuntru. Nu, așa le lua cu tot și numai le încălzea. No, păi da. Și îți dai seama că atunci normal că ți le vinde cu 45 de lei porția, da? Și îți dă nimic. 5 aripi. Eu nici nu mă duc la rest, că mă întreabă multă lume, care e favoritul tău restaurant? Niciunul. În Arad, nu. Îmi pare rău de restaurantele de aici, dar nu. Pentru că nicăieri nu m-am dus ca să zic, vai, pentru că noi de ce mergem la restaurante? Noi mergem la restaurante orică suntem la muncă și trebuie să mergem să luăm ceva și atunci să mâncăm ceva rapid, dar de obicei când ieșim cu familia și weekendurile când normal ar trebui să stăm la masă, să ieșim, să ne simțim bine, cauți un restaurant să mănânci ceea ce acasă tu nu gătești. Sau n-ai posibilitatea să faci din cauza cuptorului, din cauza cum e o pizza, că n-ai cum să o faci, pentru că cuptorul tău, chiar dacă e coca bună, aluatul bun, dar nu-ți coace la nivelul la care ar trebui să-ți coacă. 2, carnea de vită, poate că tu o pui, eu știu, într-un cuptor mare unde o pui, unde o faci cu un sos pe care eu nu îl percep acasă să-l fac grozav. Și când mă duc, eu nu găsesc nimic. M-am dus la un restaurant, am găsit o carne de vită absolut fantastică. Eram așa de încântată când m-am dus a doua oară. I-am zis, domnule, dar aveați o carne de vită făcută la cuptor? O plecat, zice, bucătarul și el o lua rețeta cu el. Cum adică restaurantul nu avea mâncarea lui proprie? Nu, că restaurantul avea, vezi când vine la meniu o carne de vită, bucătarul care e foarte bun mai adaugă ceva la el, știe că ți-l țină, cum să-l facă, sosul, că sosurile termină mâncarea. Ei, dacă ăla a plecat și nu a lăsat, și ăla care sta lângă el nu a fost curios, ajutorul de bucătar, să vadă nimic în el,
Că tu poți să fii bucătar bun aici, dar dacă n-ai un ajutor șef când tu nu ești, ce faci? Adică el nu termină mâncarea cu un sos și l-or scos din meneu. Era mai simplu. Bine ar făcut într-un fel. Apropo de chestiunea asta, noi chiar am filmat pe celălalt canal, am fost la Selgros și am filmat ce scumpă e carnea de Am văzut. vită. Deci absolut incredibil să dai 200 și de lei Da. pe kilogramul de carne. Mi se pare absolut incredibil. Adică nu cred că cineva în țara asta își permite să mănânce... Cu excepția ăștia care au business-urile foarte mari sau unii care nu lucrează pentru bani. Să-și din ăștia. Și pentru ei faci o vitrină din asta? Merită? E foarte scump, adică sunteți în fiecare zi în bucătărie, știți cam ce trebuie pus acolo. Adică să pui carne la 200 și de lei kilogramul... Adevărul este că este foarte mult import, dar să știți că eu am fost și la restaurantul care produce el, nu vreau să-l numesc, produce el carnea aici, în Arad, în județ, când mergi încolo și ieși Către afară. Peșca undeva. Exact. Dezamăgire totală am fost, dezamăgită am fost total. De ce nu face ce trebuie? Doamne. Adică eu sunt producător, da? Mă așteptam să am un steak extraordinar și la un preț nu de 500 de lei. Că atunci așa ca să mă duc să-l mănânc Așa eu. îl pot lua de la Selgros. Dar eu de la Selgros că iau 1 kilogram. Nu trebuie să-mi dai tu mie 400 de grame cu 500 de lei. Un orez rece lângă. Da, ați fost la restaurant cu 500 de lei friptura? Da, au zis că au fost mai mare, că au fost nu știu ce, în fine. Și ne-am dus și acolo era carne, cu cine eram, zicea, uite aici este carne de vită cu sos. Păi da, dar carnea de vită cu sos era rasol, era îndoită de făină sosul. Aoleu. Un orez rece lângă el. Că nu-i dădea drumul ăla ca să nu consume. Cât îți încălzește la microunde? 1 minut și ți-l scoate afară. Aia nu-i mâncare. Și avea 2 tăvițe atâta cu așa, una era asta cu sos și una ceva vită cu ceva lângă el. Asta a fost tot ce a fost, iar dacă vrei, de-aia zic, te-ai dus și ți-ai ales bucata de steak. Și bucata de steak care eu am ales-o, atât a fost. 500 mai scump ca și în America. Mult. Mult mai scump. Mult mai scump. Da, noi am avut o invitație de curând la o familie din Germania care a vrut să ne gătească un șnițel vienez. Ei având restaurant ani de zile în Germania și au venit în România și ne-au invitat să gătească ei un șnițel. N-au găsit carne de vițel, cum se face șnițelul vienez. Nu. Și au căutat și nu au vrut să ia adică oricât era prețul, cumpărau pentru că ei ne-au lansat invitația. Când am ajuns la ei, săraci și se rușineau de faptul că n-au putut să facă rețeta, că nu găsesc carne de vițel. Că în România se vinde doar carne de vacă, de și dacă îți spune de vițel, am pățit eu de la un magazin, nu vreau iară să spun numele, dar gândiți-vă că ea zice, ai vițel, numai ce... Nici în cuctă n-am putut să-l gătesc. Nu s-a mai fiert. Dar de ce era carnea oare? Era de un vițel probabil lăsat bătrân undeva, care îl ducea din cine. Când am întrebat de unde duceți, păi ne ducem din mai multe locuri. Na bun, ok. Unde rămâne? Unde rămâne un vițel bătrân, dă-l aici la mine, că... Și era 65 de lei kilogram, am zis, pierdere de vreme. Nu vă mai pierdeți timpul cu vita, cu vițelul, că este totul, nu este adevărat. Dai 65 de lei pentru ce? Pentru 1 kilogram. Dacă mai ești cu os, ai pus-o. Lasă-o la o parte. Du-te pe ceea ce te pricepi. Ceea ce înseamnă că la noi, ce este... nu poți să mănânci carnea asta de porc la nesfârșit. Aici e problema. Pentru că nu-i sănătos să mănânci aceeași mâncare în fiecare zi. De-aia încerc să spun și încerc și pentru mine să spun același lucru. Încearcă 2-3 zile pe săptămână să mănânci fără carne.
Mănâncă humusul de dimineață, eu îl fac, e superb, e divin, stoarce lămâie, pune, folosește, du-te și cumpără măsline, introdu măslinele de dimineață în meniul tău. Acum sunt roșii, mănâncă roșii cu slănină, mănâncă-le, dar nu te mai duci și mai mânca salamul care este, ce-i mult. Auzeam un medic român, 80 și ceva de ani, și-a zis, totul este ok să mănânci în cantități mici și să nu le repeți în fiecare zi. Ceea ce înseamnă dacă mâini salam, nu repeta salamul ăla în fiecare zi, schimbă, lasă o zi, 2 zile nu mânca, încerci să mănânci. Mie ce îmi place extraordinar de mult, îmi plac castraveții, am treabă eu, așa am crescut cu ei, că așa creșteam, că nu era puiul de o dată pe săptămână. Castraveții fripți. Tot ce rămânea mare, maică mi-a spunea, fă castraveți fripți, fă șalată cu aitură, du-te și fă cartofi cu aitură. Aveam lapte, lapte acru cu pâine mâncam, sfirima, aia cea mai grozavă. Adică noi am uitat să mai mâncăm lucrurile astea și atâta, eu mă și mir, lume bolnavă, da, e bolnavă. În a doilea rând, primul lucru este mâncarea, în a doilea rând este, auzeam pe o negresă bătrână, 103 ani, și o întreabă, ce ți-a făcut să trăiești 103 ani? Ce s-a întâmplat cu tine? Și zice, în primul rând, vreau să-ți spun, Dumnezeu, când mă rugam la Dumnezeu din tinerețe, și asta e un lucru extraordinar pentru toată lumea, mă rugam, Doamne, dă-mi viață lungă. Și Dumnezeu m-a dat-o pentru că am cerut-o. Pentru că așa este. Dumnezeu spune, cere și ți se va da. Cere lui Dumnezeu ce vrei să-i ceri. Dăm sănătate. În fiecare zi nu uita să te rogi pentru sănătatea ta și a familiei tale. Pentru protecția ta, pentru protecția copilului tău. Pe când știi că pleci într-o vacanță, când știi că copilul tău pleacă la școală, când știi că conduce, pe primul lucru tu în gândul tău ca părinte și ca familie, toate, că trebuie să stai uniți, îi să spui lui Dumnezeu, las protecția ta, Doamne, peste copiii mei. Este mare lucru să-i spui lui Dumnezeu. Nu că Dumnezeu nu știe, că nu cunoaște, dar pentru că Dumnezeu vrea să știe și să fie acolo cu tine, pentru că tu depinzi în totalitate de El. Și să conștientizezi nevoia lui Dumnezeu în absolut în viața orice. ta. Și același lucru și cu mâncarea. Știi de ce se întâmplă atâtea lucruri? Că acum nu, că și mâncăm de atâția ani și încercăm să ne educăm în a ce mânca, ce nu mânca. Dar un lucru am observat la mine. Când mă rog și binecuvânt mâncarea e binecuvântată, nu se întâmplă nimic. Crede că indiferent ce e în ea, indiferent cum îi crescut puiul, cum îi crescut porcul, cum îi crescut tot, când binecuvintezi mâncarea și spui, Doamne, binecuvântă mâncarea și fă-o, Doamne, ca să fie pentru hrănirea trupului meu și pentru viața mea lungă pe care Tu știu că mă vei da. Domnul nu cere mult de la noi, câteva lucruri mărunte, câteva cuvinte în care să știe că depindem de El, că El e lângă noi și că în toate zilele El conduce viața noastră. Fiecare copil pleacă, că așa ne întrebăm unde merge Ana, unde merg copiii tăi. Sunt convinsă că Dumnezeu le găsește canalizare acolo unde El trebuie să ajungă. Tu ca și părinte ai smuls buruienile de pe lângă el și ai zis că așa zicea prietenul de mea, Marcel, la copii nu trebuie să faci mult, să smulgi aici buruienile ca să nu vină pe el și el va crește ca un copac înalt și drept. Așa este. Asta e o lecție foarte bună, Exact. Dar apropo de chestiunea asta cu ne îndreptăm încotro fiecare cum putem, cum vi se pare că se întâmplă acum cu nivelul de educație? Am văzut foarte mulți tineri au fost la festivaluri în România, dacă un copil nu merge la festival nu este din trend. Am văzut. Muzica dacă nu este așa, nu este din trend, adică cineva canalizează. Da, știi de ce? Ei sunt canalizați așa pentru că sunt ușor de manipulați. E foarte simplu. Toată lumea vrea, generațiile astea noi care vin și sistemul în lume este că pe tineretul ăsta, de exemplu, e ca și când l-ai băga aici în muzică. Am văzut și acum când a fost festivalul la noi și așa, atâta tânăr ce am văzut, și știi ce am zis la sora mea, zic, dar cheltuie părinții ăștia pe ei la haine, măi, fratele meu. Adică să-i dai 200-300 pe seară să meargă să beie și să nu te intereseze și să-i dai, să-i spui, îmbracă-te cum vrei, fă ce vrei. Adică, da, e foarte bine că zici, da, dar n-am avut eu să aibă el. Dar ce n-ai avut tu și are el? Că tu n-ai avut libertate. Bun, dar el o înțeles libertatea normală?
Adică asta e libertate? Și atunci, ce se întâmplă? Când copiii ăștia merg toți într-o singură direcție și mă uit la ei și stau pe telefoane, ăștia chiar dacă vine focul ca în Spania și vine incendiu, ei ard tăți acolo, că ei nu se știu păzi unii de alții. Ei nu se știu păzi pe ei, adică ei nu știu, dar să mai aibă și conceptul ăsta în viață. Aproapele meu ce face? Dacă nu iese, dacă se întâmplă, dacă are o problemă, dacă e flămând, dacă părinții lui sunt așa, are nevoie de un ajutor, are nevoie de o susținere. Nu există asta, foarte puțini copii. Și atunci sunt copii care sunt foarte buni, se gândesc la toate lucrurile astea, dar probabil că procentul e 2-3%. Și ăștia sunt ăia care pleacă sus. Restul rămân văzându-i plimbându-se dintr-o parte în alta, mergând, te uiți la tineretul ăsta seara, câteodată mă uit așa la ăștia, n-ai nicio direcție, mă uit, își vorbesc singur în mașină, zic, uite, ăștia n-au nici o direcție. Sunt și sărăcuți, își doresc atâtea lucruri care materiale care nu le pot avea, ei se uită la lucrurile sus, pentru că părinții de acasă sunt așa de slab pregătiți, ei își doresc și stau pe telefoane. Când văd treaba asta cu telefonul, le văd acum când vin batandele noastre, merg cu ele pe trecerea de petone, așa să se vadă, nu, sărăcuțele nu au avut telefoane. Te calcă mașina fără ca să-ți dai seama sau faci accident sau ți se întâmplă că tu nu știi unde ești. Spuneam asta pentru că generația care vine, am văzut că, mă rog, cu școala nu prea a ieșit treaba. Da. Adică Da. avem un procent undeva la 70% de promovabilitate la bacalaureat. Eu cred că e o mare minciună treaba asta, pentru că, în fapt, sunt mai mulți copii care au fost în clasa 12-a, cum au ajuns acolo, deja nu mă întrebați, dar care nu au fost lăsați să ajungă la examenul de bacalaureat, adică în sensul că au mai avut o corigență, și au zis, las că mergi la toamnă sau poate niciodată. Ei, iar cei care au rămas acolo s-au dus la bacalaureat și am văzut și noi perlele care le scot. Nu? Da, e adevărat, dar acum să vă spun ceva. Nici în America nu toți copiii sunt de 10, nu toată lumea merge la facultăți, nu toată lumea este. Este nevoie de unul care să-ți repare țevile, plumbing se numește. Plumbingul la noi e plătit extraordinar de bine. Este unul care să știe să facă curățenie și ca să iei building-uri la curățenie. Dar ce se întâmplă la noi? Noi avem vorbitori în școli, în care școlile să invite oameni ca să vorbească cât de frumos este o meserie și cât de bine poți trăi dintr-o meserie. Dar dacă el în capul lui are numai telefoane și se uită numai la ăla ce papuci Adidas are de firmă, ce cutare are așa, ei nu sunt pregătiți pentru așa ceva. Că dacă ar vorbi cineva cu el și ar arăta la noi la televiziuni și pe tălocul că omul ăla care are business de țevi, de făcut căldură, de cutare, uite ce viață bună are, să le iei niște interviuri, să discuți cu ei, să vorbești cu ei, să le explici că se poate trăi o viață bună, frumoasă, poți să pleci în vacanțe, poți să te simți bine, poți să crești o familie, să ai o familie de acolo, să ajuți și pe alții când tu vei ajunge acolo sus. Și că poți să fii cioban, care sunt bogați, poți să fii reparator, mecanic auto și o duci extraordinar de bine, poți să fii subinginer, poți să fii, să ai un business de curățenie din care să trăiești super bine. Dar asta se poate în condițiile în care le explici copiilor asta zic. Cât de important este să muncești. Doar că aici, nu știu, poate eu greșesc, poate văd lucrurile puțin diferit, 70% dintre tineri nu se duc să lucreze până... Aici este. Și atunci tu ai 70% din tineret care... Nu lucră, nu. Mă uit așa vara, de exemplu, statul ar trebui să oblige la noi, are obligația în Statele Unite să angajeze pe timpul de vară studenți. De exemplu, la Kaufland, să ducă cărăcioarele de afară înăuntru, să pună în plase, adică chiar să face un ajutor pentru copiii care termină, studenții care sunt, de obicei liceu, că el deja merg mai sus, și sunt obligați
pe ei și pe bătrâni. La noi bătrânii tăți lucrează, că au pensiile mici. Noi zicem de pensii, pensiile sunt foarte mici în Statele Unite. Și atunci, pe timp de vară, unde te duci? La Kroger, cum ar fi la noi, la Kaufland. Ori înființat pe minimum, să zice, dar aici la noi s-o snăpla ceva. Nu au lăsat, au început să bage pe 4 ore, să plătească patronul întreg tot, și de pensie, și asigurările, și atunci lumea nu mai angajează pe 4 ore. Dacă angaja 4 ore, îl angajai pe student pe 4 ore, sau putea să zic așa statul, pe timpul de vară, studenții care lucrează nu plătesc taxe. Nu plătești taxe pentru ei pe 4 ore. Știi ce s-a întâmplat cu copiii ăștia? Toți mergeau la muncă. Toți mergeau la muncă și toate magazinele îi angajau, și eu și tu și oricare, și spunea, măi, vin aici, dăm cu mătura 4 ore, uite îți dau atâta. Și putea să spună statul, 4 ore îți dau, dar tu nu plătești care e student de la 16 la 18 sau la 20 de ani. Da, eu vă dau un exemplu și, în general, la podcasturi și în alte parte nu folosesc nume de firmă, dar acum folosesc că poate se rupe obrazul de rușine. Am fost la Momax, spre exemplu, să îi rog să angajeze studenți part-time în care să le dea o șansă să se dezvolte. Exact. Știți ce ne-au spus? Că ei nu angajează tineri pe part-time, că ei angajează doar pe full-time. De ce? Ca să poată să facă turele mai ușor. Ai văzut? Deci, din politica statului, nu au să ajute un copil care la școală. Aici trebuie guvernul să intervină. Numai de la guvern poți să ai asta. Când guvernul spune pe perioada de vară, de când e vacanța până e vacanța, 4 ore, oricine angajează nu plătește taxe. Nu vii tu să Doamna spui că Marcela, trebuie să... care guvern care nu vrea să plece acasă? I-o dat afară, nu? Ca și cum mai avea un angajat, l-ai dat afară și el nu pleacă de la lucru pentru că... Pentru că îi place, o prins rădăcini. A început rădăcina să facă așa și s-o agățat acolo. Așa, unii oameni rămân acolo blocați, alții încerc să plece. Eu zic că totuși, mă rog lui Dumnezeu și cred că țara asta e o țară bună și am să vă spun și de ce. Țara asta o iubesc și am început să înțeleg și vreau să înțeleg că le scriu și câteodată la câte unii când comentează pentru că sacrificiile care s-au făcut pentru țara asta, nu în 89, dar să ținem cont de cei care au căzut la canal, pentru că au crezut într-un partid sau altul, au crezut în Dumnezeu, mii de oameni, auzeam și cu asta o să închei, auzeam pe Vulbran când povestea de el fusese 18 ani în pușcărie și chiar am văzut un videoclip cu el în care spune că lângă el, în stânga, era un preot și preotul ăsta fusese atât de crunt bătut încât se vedea că nu mai are mult de trăit. Lângă el era un fost un tânăr din Partidul Comunist, dar care o vorbit ceva, nu mai crezut în Partidul Comunist și acum l-au bătut și pe el. El bătea pe alții, bătusă și pe preotul ăsta care era lângă el. Și zice, eu eram în mijloc și tânărul ăsta care era aici era atât de crunt bătut că știa că n-are multe și acum îi spunea preotului de lângă el, domnul preot, te rog eu frumos, nu pot să mor, aș vrea să vii să te rogi pentru mine. Și preotul ăsta bătut de el, distrus de el, o chemat pe unul care era în celulă, 2, că erau 5 în celulă, l-a luat pe sub braț, l-a dus, l-a pus pe patul lui, o zis, tu ai fost tânăr și n-ai știut, dar Dumnezeu ți-a dat șansa să-L cunoști. Și o zis, tânăr, vreau să fiu ca tine. Și preotul spune să fii ca și Hristos. L-a îmbrățișat, l-a sărutat de 3 ori și în noaptea aia amândoi au murit și au plecat acasă. Țara pe așa ceva s-a construit. Libertatea noastră bisericească, libertatea noastră de gândire, libertatea ca om, libertatea ca și națiune, ca român. Tu trebuie să te gândești că cineva a plătit un scump preț. Și atunci ca tu să-ți bați joc, indiferent din ce partid ai face parte, nu consider pe niciunul că e mai bun ca celălalt. Trebuie să ne iubim dacă
preotul a putut să iubească și să Călăul, ierte călăul călăul lui. lui, cum ar trebui să ierte ei din politică unul pe altul, să se adune și să spună dacă cred în Dumnezeu? Dacă sunt atei, nu le cerem nimica decât Dumnezeu să-i lumineze mintea, dar dacă au un pic de credință în ei și cumva au intrat vreodată într-o biserică, să se gândească că cineva a plătit un preț și mai mare preț decât toate le-a plătit Domnul Iisus pentru noi. Șef Marcela, eu dacă aș avea cum să-i adun pe oamenii ăștia, știți unde i-aș duce? La canal. Absolut deloc. Absolut deloc. Aia cred că ar fi cea mai mare binecuvântare. În America. Absolut deloc. Nu, că acolo sunt alte bătălii. I-aș duce într-un spital. Să vadă. Să ducă el paharul cu apă la suferindu care știe că se duce la Domnul. Așa este. Să-l văd ce decizii ia după ce face treaba asta. Pentru că sunt oameni în țara asta puși, și nu doar în România, că peste tot în lume sunt cazuri de genul ăsta, dar sunt oameni care stau la căpătâiul altora până în ultima clipă și ei înțeleg cel mai bine cât de importantă este viața, că nu e important destinația unde te duci, ci călătoria în sine, să trăiești o viață frumoasă și corectă. Corect, așa este. Așa este. Am fost cu cineva în călătoria asta 9 luni de zile. Și Dumnezeu așa m-a folosit, în 5 spitale am fost cu domnul ăsta. Așa Dumnezeu m-a pus pe suflet. În fiecare zi 9 luni de zile. În fiecare zi. O plouat, o fost frig, o fost cald, m-am dus la spital în Grădiște, erau 50 de grade. Extraordinar. Și când am dat telefon și așa au zis că o sări siguranța în noaptea aia. Dar nu sărise, nu fusese niciodată aer condiționat în vara aia acolo. Eu stăteam lângă doamna asta, curge apa pe mine. Dar am stat 4 ore. Până când s-a rezolvat și până când a fost tot ok. Și am înțeles frumusețea prin care trece Dumnezeu un om, chiar dacă e bolnav. Pentru că în clipa când a murit, eu n-am văzut niciun om murind, dar când am ajuns la ea în salon, am intrat și atât am zis, sunt aici lângă tine. Sunt de la țară și m-am dus direct la ea. Prima dată văd un om, o respirat adânc, n-am auzit-o, de 3 ori. Și atunci am văzut cum corpul ăsta se desface tot. Adică toți umerii, totul s-a relaxat. S-a întins și-a plecat la Domnul. Și-a venit asistentul și a zis, doamna Marcela, doamna a murit. Era o atmosferă atât de apăsată că n-am văzut, eram ca într-o pâclă, adică e ceva care e supranatural ce se întâmplă în timpul când omul pleacă. Nu este de pe pământ, indiferent că ce îngeri vin, cine te ridică, cine te duce. Este presiunea asta care te ține, asta pământească, în care noi trăim în fiecare zi și ar trebui să fim atât de buni. Și când ne dezlipim și plecăm, totul se relaxează în noi. Ce fel de oameni și cum ar trebui noi să trăim? Exact asta cum spuneam, călătoria este mai importantă decât destinația de foarte multe ori. Și asta cred că nu o mai înțelegem luați cu luptele de fiecare zi pe care le avem. Și apropo de străinătate, că tot vorbeam de America, cred că dacă ieșim pe stradă acum și întrebăm 100 de oameni, cel puțin 98% dintre ei să ne spună că e mai bine afară din România decât în România. Da. Dar dacă noi toți am sta și ne-am gândit așa de bine și am zice, că eu când aud că spune lumea politicienii n-au plătit, ori furat cât ori putut. Trebuie să mă oprești să spun, fiecare dintre voi ați furat care n-ați plătit taxe. Iartă-mă. Fiecare care nu și-a plătit taxe deloc și-a avut o afacere bună și-a trecut pe lângă el și s-a bucurat că ce bine merge și iar și-a schimbat mașina și iar a plecat în vacanțe și iar pentru niște vacanțe ai putut să nu plătești cezarului ceea cezarului și lui Dumnezeu ceea lui Dumnezeu. Eu aud în fiecare zi 10 de creștini care spun că nu au firme. Că nu plătesc contabile, că nu plătesc aia, că merg pe chiar. 10. Și stau pe cash, pe... Tot. Și au firme bune. Câștigă bine.
la biserică și aud, dă-i cezarului ceea cezarului și lui Dumnezeu ceea lui Dumnezeu. De ce? Ca să te pot binecuvânta. Omul zice, lasă că îmi fac eu binecuvântările mele. Las că știu eu mai bine, dar de ce să le dau la ăștia? Dar de ce? Eu mă aduc aminte când eram în Statele Unite și aveam un sandwich shop cu sora mea cu Luci, îmi aduc aminte foarte bine că în fiecare lună ne venea să completăm o hârtie și trimiteam cecul la state, la stat, la unde trebuia să plătim taxele. Și când vedeam că scria iluminatul străzii, pentru școală 25%, pentru iluminatul străzii 25%, îți spun sincer înainte lui Dumnezeu, câteodată și dacă nu făceam așa de mulți bani, plăteam mai mult, că mă gândeam copilul ăsta meu la școală, la mine strada iluminată, gunoaiele sunt duse. Cum aș putea să nu plătesc banii la stat? De-abia așteptam să-i trimit. Câteodată plăteam mai mult, că ziceam, lasă că a fost luna bună și pentru mine. Nu știu, eu când am avut luni bune, în restaurantele mele, unde am lucrat, unde am avut afacerile mele, întotdeauna am plătit oamenii mai bine decât vorbeam cu ei. Deci am ție îți dau $9 pe oră. Când venea seara și vedeam eu că restaurantul la mine a fost plin, dublu. Pot? Pentru că și eu am făcut bine. Și eu mă simt că-s bine. De ce să nu știu? Veneau femeile la mine și îmi spuneau, care le spuneau la masă, Marcela, m-ai dat mai mult? Nu ți-am dat. Poate altă dată n-am fost la nivelul ăsta la care o trebuie și tu tot orele astea ai stat. Așa am trăit, așa. Și am fost fericită și sunt și astăzi, dar eram atât de fericită că îmi spunea bucătarul meu când intra Marcela, când intri dimineața, intră soarele în bucătărie. Eu când intram, ziceam, bună dimineața, la toată lumea ce mâncăm astăzi. Fără restricții, fără nimic. Nu m-au furat atâta. Veneau cu mâinile în buzunar, plecau cu mâinile în buzunar. De altă dată îi spuneam la bucătarul meu, vezi că poate te duci undeva duminică, ia niște mici de aici. Da, nu trebuie că fac ei acolo, nu mă întreb. Ia vin românesc, că pe vremea aia nu era important vinul românesc, că îl duceam de la New York, când am avut primul restaurant. Și îți dai seama că vinea pe New York vinea aici și luam la un preț $2 plăteam pe o sticlă. $2? Mai ieftin ca România. De premiat. Da. Și eu îl vindeam cu, nu mai țin, 7,99, că acolo nu te aventurezi, deci, ce bine că e din România ca să vină românul să mă-l cum. Eu puneam $5, mi se părea că e bine și pentru mine și era bine. Și atunci ei când plecau ziceam, mai ia și tot sticlă de, nu-mi trebuie, lasă, dă-le pace, că beau bere, nu ca să aici te fură din ochi, așa, te fură și la magazine, te fură și aici, adică oriunde te duci. Nu știu de ce când se duc în străinătate să termină imediat. E frică că rămâne fără servici. Nu mai vezi pe unul care pune mâna. Du-l aici, de acolo, aici, chiar începe să ia. Sau își face el mâncările scumpe care nu sunt, care crede el că da, am citit. Îmi spune unul care are restaurant, zice, păi doamna Marcela, dar când ai venit aici și ți-ai deschis restaurantul, trebuia să te gândești că îi controlezi, le lași detergentul de 2 degete în fiecare zi și restul tot e sub cheie. Da. Ce, și aici se fură? În România? Da. Eu am avut restaurant aici, în spate la teatru. Mă furau până și la clor, care era 3 lei. Își făceau mâncare, își duceau acasă. Adică la restaurant vă furau? Vai de mine! Orice, dacă și detergentul, dacă și clorul de 3 lei ți lua. Și am întrebat pe unul care avea restaurant, fast food, și zic, bă, dar tu ce faci? Păi, zice, totul e sub cheie. Și le dai, zice, știi cam cât cheltuie, cât detergent au nevoie și le pui cu grămajul. Cumpărasem, schimbasem friptiozele și eu schimbam, că eu îți dai seama că de atâția ani în restaurant și știam ce se întâmplă în jurul meu. Și că după aia vine și spune, păi zice, nu mai este ulei. Păi cum 20 de litri am luat săptămâna trecută. Păi tata, am schimbat friptioza, pe zic uleiul tot la vechi, măi copile. Asta la bucătar. Plecat în Anglia, l-am ajutat eu să plece în Anglia, o zis că mine plec în Anglia, doamna Marcela, acolo, că 2 luni de zile o stat acolo. Păi nu putu să facă la restaurant în Anglia ce făcea în România. Hai văzut.
După aia își făceau sarmale, când eu plecam de acasă din carnea mea, pe când veneam mâncau steak-urile de vită sau numai ceafă de porc, beau numai sucurile naturale, deși eu le cumpăram sucuri care erau. Teroare. Tot același lucru se întâmplă și cu patronii care nu plătesc câte 2-3 luni de zile. Știi că sunt patroni care și cu 3 luni de zile nu plătesc bucătare. Oh. De asta spuneam, pentru că odată ce românul pleacă afară, se comportă total diferit și românii care vin în țară, după ce au trăit aici o viață întreagă, rămân foarte surprinși de modul în care sunt tratați, chiar la... Da, sunt tratați prost oriunde. Venise o prietenă de-a mea din Statele Unite și a stat aici o lună de zile și era atât, a fost la Sibiu și acolo când a ajuns la Sibiu s-a pus la masă și îmi povestea că a intrat o muscă în paharul de vin. Și tot îi făcea nu la ospătarea ei, dar la ospătară care stătea acolo și nu făcea nimic, așa e când a văzut că tot îi face cu mâna să vină, s-a întors cu spatele. O zis, ce mă chem, că nu-i masa mea. Deci acolo se lucrează normal, toți ne ajutăm, că atunci merge bine, când toți ospătare. Aici e o problemă, toți ospătare trebuie să lucreze împreună, că dacă nu lucrăm împreună, nu strânge masa, nu cu tare, că am mai fost la un restaurant. Mesele 3 ore au stat toate acolo, pline cu mâncare. Să mergi cu mâinile, n-am mai văzut și eu am fost ospătare la Chicago 7 ani, dar să mergi cu mâna goală, să te întorci cu mâna goală, să duci 2 pahare, păi tu ai bucketul ăla mare, pui în el tot, l-ai dus, l-ai terminat, ai șters și ai setat masa. Unul trebuie să facă asta, trebuie să înțelegi ca patron. Tu trebuie să ai un om să curețe mesele când e aglomerat și să le seteze. Dacă nu ospătarul în continuu trebuie să lucre dacă are ospătari mici. Dar aici iar este o problemă. Niciun ospătar nu este trăinuit ca să zici, bă, merge și îi spune, tu de aici trăiești, tu de aici mănânci, tu ești zâmbet tot când te duci afară. Eu făceam ciubuc pe seară, $350. O să zic că lumea, pe da, de la $350. Pe la $350 vreau să spun că duceam 12 mese, duceam 11-12 mese pe 2 ore, că era rezervație și după 2 ore ăia știau că trebuie să plece, pentru că vin alții, că când sunau spuneai 2 ore aveți rezervația, după 2 ore eu am nevoie de masă. Da, nicio problemă, că era mâncarea bună, le plăcea șnițele, apropo, erau de vițel, 2 șnițele atât de mari, erau numai evrei, se numea Lille Bucharest, am lucrat. Și când m-am dus acolo, eu am fost numai un zâmbet. Tot eram aranjată, când coboram jos aveam impresia că luasem o lecție. Odată a venit un tip la masă cu 6 persoane și a zis către mine, ai dormit prost azi noapte? Și eu zic, nu. Deci tu ai impresia că eu am venit aici la masă ca să cheltui bani, să mă simt bine cu prietenii mei, ca să-ți văd mutra ta acră? O să mine dispart din fața mea. M-am zis, patronul mă dă afară, s-a terminat cu mine, m-am dus în WC, am început să plâng, s-a dus make-up de pe mine, eram aranjată, blondă, aranjată. Vai de mine, zic că ăsta mă dă afară. Îi spun la celelalte ospătari, una dintre ele, ia masa, că e o masă bună, ia tu, că deja suntem. Și la care se duce fata la ei și zice, nu, te poți ospătara, eu vreau înainte. Și de ce a făcut asta? M-am dus la el înapoi, m-am cerut scuze, am început să vorbesc, să discut, să intru în discuție. De 11 ori m-a chemat în seara aia numai să pun cafea. Am numărat. Da, n-am zis niciun cuvânt. Când a plecat, o venit la mine și m-a spus să știi că tu ai să fii una dintre cele mai bune ospătare care sunt aici. De 11 ori m-a chemat să-i pun cafea. Pentru că acolo plătea cafea o singură dată, că era la aparat mare și tot trebuie să-i duci more coffee. Dar când mergeam, zicea să nu ne pui numai de un deget, ca să fie proaspătă și caldă. Aoleu. N-am zis nici. Veneam la WC, mă băgam, venea să plâng. Și ziceam, vai, de mâine nu mai vine la locul. Și ar mâine, dar eu stau sus, vin numai jos. Chicago erau niște ierni înfiorătoare. Chicago e dezastru. Vânturile, și se numește orașul vânturilor, că Michigan acolo. Doamne, mă gândeam, unde mă duc să stau în stație la tramvai să mă duc? Aici fac și ciubuc, mă duc, lucram în bucătărie dimineața. Marcello Fermoar, că așa zicea maică mea, capul plecat, sabia nu-l taie, nu? Taci acum, pleacă-te până când nu mai poți.
Și vreau să spun că din clipa aia eu n-am mai avut o zi proastă în restaurant. Niciuna, nici când am avut 40 febră. Pentru mine clientul a fost primul. De câte ori am intrat, de câte ori aveam clienți deja acum când eram la Chicago și erau mulți evrei în care îmi duceau ciocolată, cadouri, vineau cu drag la mine să le văd. Știam toate familiile lor, știam tot despre ei, știam dacă de 100 de ori mă chema, mergeam fără nicio problemă. Imediat ce doriți, cum vreți, cum este, bună ziua, vai ce mă bucur că v-am văzut, mă dădeau hug, îmi duceau cadouri, aveam unul care avea cea mai mare florărie în mijlocul Chicago-ului. Ăla îmi ducea și 100 de trandafiri cu nevastă să vinea. Încă și era nevasta, scuze. Erau bătrâni. Că nu m-a dus, odată a venit din Florida și a zis, Marcela, îmi pare rău, zice, dar n-am mai putut trece pe la Florida. Eu mă gândeam, Doamne, mulți amut, că atâta floare, crine imperiale, atâta miroseau că trebuia să-i arunc afară. Partea mea micuță în Chicago, un dormitor și o cameră. Dar eram fericită în tot ce făceam. Da, șef Marcela, la magazin în România, de ce nu-ți zâmbește oare omul? Că nu sunt învățați. Pentru că nu a avut cine să le spună, pentru că ce se întâmplă? Uite, de exemplu, mergeam la Costco, acolo sau Samso, cum e aici la noi Sel Grosso. În fiecare vineri, când mergeam, că mergeam vinerea dimineața, în fiecare vineri dimineață șeful de magazin făcea meeting cu ei. Nu o zi, nu că faci tu o dată pe lună, o dată pe an. Și atunci le dădea cafea, donuts, altă dată sandwich-uri, că doar avea de unde, îți dai seama. Și atunci le spunea, la compartimentul ăla au fost probleme, aveți grijă, noi de aici trăim, de aici mâncăm, noi suntem cei mai buni, așa e cu tare, ei băteau tot de bală, yes, și așa plecau. Ai auzit de spălatul creierului și picătura chinezească face gaură în cap. Oricine. Noi vedem McDonald's-ul că face reclamă și zice, totuși poate că ar trebui să mă duc să încerc, că parcă astea două sandwich-urile astea sunt diferite. Pentru că noi auzim, receptăm și imediat ăsta. După aia vezi Coca-Cola. Bă, n-am băut Coca-Cola, chiar cu gheață ar trebui să o beau. Bă, ce faină îi. Dar ce cola? Noi nu știm de 50 de ani, dar noi nu știm cine e cola. Dar ce Sam's nu știe ce are? Ei, dar omul ăla care trăiește și vine șeful și îi spune, tu trăiești de aici, copile, ai grijă. Compartimentul tău astăzi nu a fost chiar așa de bine, am avut un complain acolo, în colțul ăla, ceva s-a întâmplat. Te rog eu frumos, încearcă să vezi dacă ești, dacă se poate. Noi toți lucrăm împreună, dacă ăla din compartimentul de cafea nu a putut să te servească, imediat a venit altul să acopere unul pe altul. Ceea ce aici nu-i învață. Sel Grosso un pic, pentru că șeful de la Sel Grosso umblă în Statele Unite, merge și la meeting-uri, că cunosc bine, și acolo el poate să mai ducă și am văzut că dacă nu vine ăla de la alt compartiment și te întreabă, poți să vă ajut cu ceva. Sau am observat, secundez chipsurile și-o venit cu mine omul până la chipsuri. Nu m-o zâmbit, dar cel puțin a avut bunăvoință. În schimb, dacă te duci la Kaufland, n-are pe nimeni, că acolo este ca într-un bazar Kauflandul, deci că e bazar. Și alea tot ce spus, mai ales toamna când vine asta, cum o cheamă, ghiveciu și toate spăpaleți lăsate, am văzut într-o toamnă. Nu le-a mai pus nimeni nici pe ăsta. Și când întreb până doamnă, nu mă întreba pe mine că nu știu cu astea, du-te în compartimentul tău să du-te în aia. Sau prețuri nepuse la timp sau neschimbate. Și lipsa de amabilitate. Dar noi nu suntem pretențioși. Noi nu pretindem. Noi nu știm să cerem. Cum aș putea să cer dacă eu n-am trăit într-o țară unde se poate altfel? Sau am văzut la televizor și zic, da, dă-le pace la americani. Da, nu e chiar așa. Astea-s filmele, astea-s gutare. Nu cred. Ce poate să zic o vecină de-a mea care toată viața ei a fost supusă și care acum a ajuns și ea sărăcuță și o duce atâta de bine că nu-s de condamnat. Iar tinerii care nu interesează pentru că sunt atât de bine informați că pune și merg direct la colțul ăla și nu le interesează. Chiar nu-i place să-l întrebe nimeni niciun cuvânt. Și sunt două categorii diferite de oameni. Și noi românii n-avem pretenții. M-am dus într-o zi pe o terasă și îi zic la domnișoara sau ospătara care era acolo, zic, aș vrea și eu un fresh așa, cu frișcă, cu tăta, exact cum arată fotografiat. Doamna, alea sunt numai poze. Cum? Numai poze. Da, zic, de ce numai poze? Pentru că zmeură, este pe piață, dar nu mai nimeni să o cumpere. Afine este și tu ceri 22 de lei pe el.
Apropo de chestiune, este chiar a fost cineva și zicea că România este mai scumpă decât Spania. Da. Este mai scumpă Germania. Da, mă refer zonele turistice Da. din Spania și în România te duci, eu știu, la Timișoara pe o Nu alee. avem noi, eu nici nu mă duc, nici pe alea aia, nu mă mai. Am renunțat ca să mă duc. Când mă duc într-o vacanță de 3 zile până în Spania, care se merită, cheltui, m-am gândit aceiași bani, cheltui și dacă mai e în Timișoara și mai vii înapoi și îți mai cumperi câte ceva, dacă tragi linia, acolo ești. Corect, Și mănânci și prost. Și nu vezi nici nimica. corect. Și încă stai să zicem ceva. Timișoara este net superioară față de Arad. Noi în Arad nu avem nimic. Spune-mi, hai să vorbim, spune un restaurant bun în Arad. Nu știu. Deci, cel mai bun restaurant la care mergeam s-a închis. Euforia? Da. Știu. Dar de ce s-a închis? Pofta de profit. M-am dus la ei și mă duc cu cineva, cu un copil de la casa copilului și zice, sora Marcel, hai să mergem să mâncăm, că fusese cu mine la azilul de bătrâni. Și zic, hai să mergem. Mergem la Euforia să mâncăm. 65 de lei scria un hamburger. Dar îi spun la băiatul care, aș vrea un bacon cheeseburger de vită faină, doar bacon crispy să fie, că aici se obișnuiește să spună baconul ăla simplu. Dacă nu e crispy, nu merge, e ca o gumă și n-are textura bună. Zice, las că știu eu. Bun. Vine hamburgerul cu o ceapă caramelizată, dar îndoită de făină. Eu știu ce înseamnă caramel, nu cu mine. Dar nu știa el. Numai noi doi eram și încă 2 la bere într-o sâmbătă la ora 8. N-avea cum să trăiască. N-am înțeles pentru ce dădea drumul la toate, și iarna și vara, la toate încăperile alea să meargă, când tu nu aveai party time, tot Aradul trebuia să mănânci acolo, tot Aradul, și tu trebuia să ai prețuri mici și să bagi acolo și să ai 7 ospătari și să-i dai drumul și lumea să meargă, să zică, băi, că aici n-am mâncat nicăieri. Și atunci lumea vine și începi să construiești business și îți rămâne peste ani. Și când vine hamburgerul, zic că el, mănânc, tată muș din el, nu pot să mai îl mânc. Da pe ca gumă, dar ce s-a întâmplat? Era bine făcut. Și îl chem la sfârșit, nu zic nimic, îl chem la sfârșit, zic, nu te supăra, nu se poate mânca. N-ai cum să-l mănânci. Zic, în primul rând, carnea e foarte tare, ea trebuie să fie medium, m-ați pus deasupra caramelul ăsta, care nu l-am înțeles, plin de făină, zic, spune bucătarului că e ceva ieșit de mizerabil. Merge cu el înăuntru și vine și îmi spune ospătarul așa încet și zice, o fost făcut și nu l-a mai vrut cineva, zice, și vă l-a încălzit în cuptor și vă l-a băgat înapoi și zice, șeful, să nu-l mai plătiți. Extraordinar. Deci nu putem imagina așa ceva, na? Bine că face Vio acasă burgeri. Și eu tot la fel. Și noi tot la fel. Da, șef Marcela, mulțumesc foarte frumos că ați acceptat să veniți la podcastul de astăzi. Eu zic că a fost foarte mare interesant. drag. Da, a trecut ora pe care noi am alocat-o pentru o discuție foarte frumoasă, pentru că atunci când te întâlnești cu șef Marcela, ai de povestit, nici nu mi-am dat seama că suntem în mijlocul unui podcast. Așa. Cu drag oricând. Eu oriunde mă invită, cu drag mă duc. De ce? Pentru că întotdeauna trebuie să spunem lucrurilor pe nume și probabil nu toată lumea are curajul. Mi se pare că să vorbim doar așa tot în oglindă, tot frumos, dar trebuie să spunem lucrurile care sunt frumoase și lucrurile care nu sunt mai puțin frumoase, poate cineva aude și să corectează și spunem aici și eu am greșit. Asta a fost și ideea și în viață, așa cum spuneam și în podcastul ăsta, călătoria este mult mai importantă decât destinația și cea mai importantă este faptul că am reușit să ne mai vedem și cu ocazia asta vreau să-i spun și eu la Ana, felicitări pentru marea performanță pe care a făcut-o. O zis, fiecare notă a fost muncită, Marci. Și chiar acum dau un pic din casă, chiar știu că am muncit pentru niște note acolo, săraca a tras de și-a rupt sufletul în două. Așa este. Și a tău tot la fel. Asta e viața, la toți mi greu. Și da, o să mai ai un hop când vine David. Pentru David, mă rog,
în continuare Doamne ajută. ca Dumnezeu să-l folosească. Este un copil minunat, îl simt așa de foarte mult, atâta de aproape de Dumnezeu, atâta un copil minunat. Dumnezeu îl are în vedere, nu știu, are un drum cu el frumos. Să știi că Dumnezeu are un drum frumos cu David. O să-l vedem acum probabil și ofițer de poliție. Domnul are nevoie de el acolo. Acolo unde zici, dar școala vrea să o facă undeva unde e foarte frig, în Saskatoon. Dacă el crede că acolo Dumnezeu i-a pus în gând, pentru că David are un drum al lui care îl urmăresc așa și știu că Domnul are nevoie, înseamnă că Dumnezeu acolo are nevoie de David. Dacă acolo va fi să fie, vom fi și noi cu sufletul Mare alături drag, de mă el. rog pentru el în continuare ca Domnul să-l conducă. Da, mulțumim foarte mult, șef Marcela, să vă dea Dumnezeu sănătate și să urmărim în continuare frumoasele emisiuni pe care Mulțumesc. le faceți și să știți că am și eu ceva să vă reproșez acum la final. Spune. Așa, mai ales seara când mă uit la emisiuni, îmi dați o poftă de mă rupe în două, așa că... E bine să vă uitați dimineața, Da, da, sunt foarte... înainte de alergat. Da, înainte de alergat. Încă o dată mulțumesc foarte Drag, frumos pentru cu mare prezență. drag, plăcere a fost de partea mea. O pup și pe iubita ta soție care mi este dragă, scumpă. Salutăm și publicul de acolo. Și publicul din spate. de acolo. Da. Vă Mulțumim încă o dată, șef Marcela. Vă mulțumim tuturor, sper că v-a plăcut. Așteptăm mesajele voastre pentru șef Marcela. Sunt convins că vor veni foarte multe mesaje și de data aceasta. Mulțumim tuturor. Dacă vă place ce facem aici la canalul de podcast, nu uitați să apăsați acel buton de abonare, Corect. pentru că asta ne ajută. La fel se face și la șef Marcela, pentru că gătim cu șef Marcela. Toate cele bune! La revedere!